Dării Rurare, Petre Daia. Bine ați venit la Buzău! Pentru că domnul primar este alături de noi și este și așa acasă la dumnealui, este gazda evenimentului nostru și am înțeles că este și un mare investitor în agricultură. Îl invit alături de mine, ați fost, da? Dar veți rămâne alături de oameni. Să ne spună câteva cuvinte. Bună ziua tuturor, un moment extraordinar. Alături de noi este cu siguranță cel mai bun ministru al agriculturii după 90. Hai să-l aplaudăm că merită. Și indivizii sunt în competiție, și firmele sunt în competiție, și orașele sunt în competiție, și țările sunt în competiție. Și ramuri economice sunt în competiție. Domnul ministru Daia încearcă și a început să reușească să creeze o agricultură românească competitivă. Anul trecut, pe primele 6 luni, se importaseră de 3,6 miliarde mâncare procesată în magazinele de România. Este extraordinar de mult. Trebuie să facem ceva și domnul ministru este promotorul creșterii competitivității agriculturii și industriei alimentare românești. Să-i dorim mult succes, să fim alături de dumnealui, pentru că cu siguranță numai împreună se poate reuși în această competiție extraordinar de dură. Nu ne putem salva decât prin produsele românești care ne asigură și sănătatea necesară. Vă urăm succes, domnule ministru, vă ținem pumnii, suntem alături de dumneavoastră. Doamne ajută! Vă mulțumesc! Mulțumim frumos, domnul primar al municipiului Buzău, Constantin Toma. Ei bine, și alături de mine îl vedeți pe domnul Valer Hancaș, domnul director general Kaufland România, care la fel a pregătit multe cuvinte frumoase sau câteva cuvinte frumoase pentru dumneavoastră și îl felicit pentru că a organizat un așa eveniment minunat și îl invit să spună câteva cuvinte. Bună ziua tuturor! Mă bucur foarte mult să văd că parcarea noastră devine de fapt foarte aglomerată. În calitate de director Corporate Affairs și Comunicare, să fac o mică rectificare, și de delegat din partea companiei Kaufland, vă urez tuturor bine ați venit. Iată că realitatea ne demonstrează că atunci când mediul privat împreună cu autoritățile statului își dau mâna, putem să ne dăm seama că acordăm publicului înconjurător, adică consumatorilor și de ce nu producătorilor, indiferent de natura acestora, că sunt mici producători, mai mijlocii și așa mai departe, posibilitatea de a sta împreună în aceleași locuri. Oarecum acest târg care vine la inițiativa Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale și este un târg susținut de unul dintre cei mai mari susținători al consumului de produse românești, și mă refer la domnul ministru Petre Daia, vine ca o continuare a anului 2017, în care compania Kaufland România a organizat peste 20 de târguri tradiționale în 20 de localități din România. Târguri în care producătorii vin în întâmpinarea consumatorilor, mai mult decât atât, produsele tradiționale, care păstrează, să zicem, atmosfera și gustul copilăriei fiecăruia dintre noi, vin și se etalează în fața consumatorilor, indiferent dacă aceștia provin din mediile rurale sau din mediile orășenești. Sigur că am deschis acest târg în parcarea celui mai nou magazin Kaufland din România, respectiv Kaufland Buzău Unirii, Bulevardul Unirii, magazin care a fost inaugurat chiar în urmă cu câteva zile și mă bucur foarte mult să beneficiez de acest eveniment minunat. Glumeam mai devreme cu doi dintre colegii mei și spuneam că o asemenea festivitate n-am avut nici măcar la deschiderea magazinului și poate că n-ar fi o idee rea de a integra, să spunem, în programul de deschidere astfel de evenimente.
Kaufland România nu este un lucru neștiut. Avem un angajament ferm pe care l-am acordat chiar în noiembrie 2017, tot în prezența domnului ministru Petre Daia, un angajament prin care ne promitem să susținem angajatorii, producătorii locali, producătorii regionali și, de ce nu, producătorii care fac astfel de lucruri în România. Alături de cooperativa Țara Mea am derulat un program amplu și complex, cooperativă în care sunt integrați peste 300 de mici producători, cooperativă care, iată că e capabilă să producă, să livreze și, de ce nu, să-și vândă produsele de pe rafturile magazinelor Kaufland. Nu-mi rămâne decât să vă invit să vă desfătați de ceea ce găsiți în jurul dumneavoastră. Eu, de altfel, am și început cu o plăcintă cu brânză de oaie. Recunosc că nu m-am mai reținut. Și, de altfel, tot ceea ce vedem în jurul nostru sunt produse care nu au cum să nu ne intre cel puțin la suflet, atâta timp cât, din punct de vedere economic și uman, gândim românește. Să aveți o zi minunată! Mulțumim frumos, domnul director general Kaufland România, Valer Hancaș. Ei bine, și pentru că l-am așteptat așa de mult timp pe domnul ministru, vă spun că am mari emoții să-l prezint și să îi dau cuvântul, pentru că atunci când nu sunt pe scenă și eu mă ocup de o fermă. Iar astăzi este o ocazie foarte mare pentru mine să-l cunosc și să-i urez bun venit la noi în județ și să-l felicit pentru tot ce face dumnealui, atât pentru județul Buzău, cât și pentru țara noastră, pentru România. Domnul ministru al Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Petre Daia. Vă salut, dragi fermieri români! Vă salut, dragi buzoieni! Vă salut, dragi participanți, deopotrivă producători și consumatori, oameni cu mult suflet și cu un interes legitim de a câștiga prin muncă cinstită și printr-un efort continuu. Efort lângă care suntem noi astăzi aici și întregul guvern al României, guvernul Dăncilă. Motiv pentru care îngăduiți-mi, alături de salutul de respect pe care vi-l dau, să vă transmit și angajamentul pe care îl avem de a fi alături de dumneavoastră în activitatea zilnică. Iată de ce vă dăm la timp subvențiile pentru agricultură, subvenții meritate care trebuie să ajungă la fermieri în așa fel încât să-și facă lucrările la timp și cât mai repede cu putință. Astăzi participăm cu toții aici într-o atmosferă formidabilă pe care a putut să o dezvolte interesul local prin grija primarului și contribuția reprezentantului de la Kaufland, care este alături de acțiunea Ministerului Agriculturii, și vreau să-i mulțumesc pentru că a înțeles pe deplin că în aceste lanțuri de magazin care au dotarea necesară și amplasamentul corect în țară prezintă un mare interes pentru noi ca produsele românești să ia loc pe rafturile acestor magazine. Acțiunea cu Kaufland a început anul trecut printr-un protocol pe care l-am semnat împreună atât cu producătorii agricoli, cât și cu cei care reprezintă juridic acest lanț de magazine. Ne-am propus atunci să introducem în spațiile de prezentare, de comercializare, să punem pe raft pentru consumatori carnea de porc produsă de români. Am pornit timid, dar în același timp hotărâți. Am pornit timid pentru că a fost un număr mic de animale. Astăzi am înțeles că zilnic în România se comercializează 1000 de
capete de suine, evident, pregătite pentru comerț. Este un lucru excepțional și ăsta e drumul pe care noi trebuie să mergem. Astăzi aici, pe platoul acesta, în fața Kauflandului, sunt o serie întreagă de producători cu produse care mai de care mai valoroase, cu produse care mai de care mai bine prezentate, cu produse care au făcut faima țării, prezentându-se la diverse târguri în străinătate. Dar primul târg pe care noi trebuie să-l urmărim și să-l dezvoltăm este târgul din România sau târgurile din România. Acolo unde producătorul își așteaptă repede și meritat câștigul. Iată de ce în acest program de promovare a consumului de carne de oaie, noi toți deopotrivă, colegii care sunt prezenți aici, secretarii de stat, ceilalți care se află în dispozitiv la nivelul județului, trebuie să fie alături și vom fi alături de dumneavoastră în așa fel încât lucrurile acestea să se împlinească în fiecare loc din România. Vă mulțumesc că ne-ați dat această posibilitate aici la Buzău. Într-o zi frumoasă și prietenoasă din punct de vedere al climei, vă doresc, stimați participanți, o zi frumoasă și un salut de respect pentru ceea ce faceți și ceea ce trebuie să facem în continuare. Să ne dorim succes! Domnul Ministru al Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Petre